care já tudo așa adră piti cu noi de adun, pe Anci Steviana, Angelica Căldărușe. Da. Și Diciu Marian. La restaurantul al doamnei Zoia, care nu vițuie, la Nicol Zoia. Piti de caș, piti de caș cu ouă, piti de lapte, piti de mere, piti de curcubetă, piti de praș, piti de verde. Și a noastră pită, care nu știu mai vau vedem tu altul loc, buna pită dulții, care este a noastră, a armâinilor. Să mănânci, să le gustezi. Eu știu pe teta de la Budu sau pe teta de la Zicu, că nu vă știu numai, ca să ne zică în dau zboară de arățile care le fricură iale de când erau fete. Cum duchiră iale arăți la este și cum s-adrau ninte. Masă, poasă, eu știu, să ne mai înveață și pe noi alții, a estea care le adrăm. Din văflai creoașa mâini de slobozia, ți-ți văzăc, ele adeți, le adramu și minte, cum tinerii tora hurcir să dar și multă ghinea dară, aduc aminte des le armânește, a este ziua de ază, sâmbătă aminte de preasine, armânia noastră adra piti, își dădea tutută hoară. Vără ficiuricul ziți zborlu, ațea ziua când rumă să adra piti și nu-și dădea. Mă spuți mâinii mană că este ziua de preasă. Ficiuricul până de seară cripă, adică muri. Și ațea ziua armase dieta tută, îți dăm piti la ficiuriți și la toți care... Și este ades le avem de tot, ziua de preasini, nizeam pe la oamenii trecuți, pe la socri, pe la părință, pe la noi, pe la toată hoara alăgat, deci lua iertăciuni, toate preasile, până te Paști. Și urau în alantă preasile cu sănătate și Paști hrios. Hristos. La antena 1 cu celor mare, la urmă de tot țin. Se mare jumătate de oră, poate că dar de tot ce vezi, dar la urmă de tot era. Da, mă știu. Pe de la câte dau? Oare bun. La urmă de față de Să grim și mama mă luă? Ce am făcut eu, mă, dragi? Și mie ca să înveți și-o văd. Bun, și asta vreau chemat pe la și hai ce-o la alimentară în ceapă? Nu! Te-a firea lui. Dragă, tu gata! Doctorița de la reanimare, de la noi pe Pesca. Creapă de ce găsește, da? Ce mai e de făcut, că o să plece acasă. O să plece, mai e o oră, acum încep. Așa să faci. Vă găsim smutreți la piciurița noastră, care adară în mare. Ваша здравствуйте,
Ce? Asta am făcut noi. Domnule, la Nelu. Uite că Giunzi te simți pe tău. Hai, du-te pintă tot. Bagă așa, că mare te simți. Să vorbească. Păi nu zburăși ce faceți? Le dați să-i dați un frățișor, da? Vrei să dați știri pică cu mine? Da. Da, da? Uite să fiți și la masă, dar pică, da? Sala studentina. Sala de pică. Sala de pintă. Ia fi cu sala tora. Voi ai iubița o? Vreți data să dați și voi pică, da? Să vreți să țacă spunare. Hai, da, da, meață și fetele ca să dă pică, da, să cinci. Hai, tine o da, da, ia o da, da, și mi-a primit ca oa, da? Da, da. Și cum a dar, da, da, primit și tine. Și, că da, da, și să merg, da, da, da. Da, ce, Fina? Și tine. Așa, așa, așa. Uite care se fac. Da, trebuie, chiar trebuie. Și acum ce trebuie să fac? Aici, aici. Mai primit unica. Hai, de mie, ai că ți-e de fac. Nu dai la cap? Acum ce mai trebuie să fac? Dar acum ce? Dar nu știu. Trebuie să le fac așa? Stai singur de acolo. Stai singur de acolo. Nu merge. Mama e! Păină, păină, Maria, Maria, Maria. Mama e. Maria. Da? Ia uitați-vă aici. Așa. Cea mai mișcă. Cea mai rapidă, dar ea e și ceva. Wow. Acum ce trebuie să fac? Lasă-l acolo, ca să șvițească data și poate stinzi tine, da? Am făcut alat, stai, da? Eu ce zic că o fi de așa, este. Da? Dar puțin că și facem la Hai, mă ajut? Hai.
Tăsescu, că hiu tora și hiu hrioasă, că hiu aoace de album cu voi. Dicva chiro colaborăm. Și așa zi undeaști, modelul nostru de colaborare, sib model de toți alanti toți armânești. Va să nu ordinăm și să cunoaștem un talentul și sim unor nimici fidei niște ficiurisia noștri. Tora cu furnia la sărbătoriții li Iurdusim Tora, 8 martie, este o sărbătoare internațională de toate miele din lumii. Este un amintatic de miarea, în general, femeia internațională. Este băgată Tora de maș cu numai mai. Și tațeau este pe lângă asta avem și sărbătoarea de Preasini, care este o sărbătoare creștină, ortodoxă, din zona asta a Balcanilor. Și noi, armânii, o tratăm ca toți creștinii. Avem particularități, cum știți tot, ca fi casă, și ghinis li ținem și câtetă femeia este vector. Vectorul este acela de duții, fără să își bagă în cap și ți fără să va, poartă adesli, poartă mirachea, poartă moralitatea cât noi libărni, cât femeia lor. Dar eu vă zic că este multă hârsită și chiar impresionant muzica lumea, știi? Mici Dusescu, știți? Mici Dusescu, multul de ții, lucru și a trata oații. Cât a lăgat de zați, ai nu viziu la cană să-mi comiți să dară practic vreo lucru, așa știi? Multă bună, multă așa. Noi l-am asociat și întreabă, vrem și noi ceva, un semn unic armonesc, dar în cumpărare, să aducem și noi aminte. Și surida mea, de acum 2-3 ani, spune, vreau și eu lale să-i dau ceva și vindeam un marțu și nu știu să-mi cumpăr, eu să dară. Și zic că, uite, ne mobilizăm Oația, Ploiești, București, poate dăm un mic atelier de asta din marțu, că e bun. Și de-aia eu voi să zic că dau lucruri practice, zboarele așa că singuri suficient să vrem este, nu, sunt, da. Și de-aia doar asta trițel macale atunci și vei că ficiori vor să vrei acesta. Hasca vei. Care Și de aceea știți că nu-ți vede. Hai și la Andrada. Thank you.